La ferma Veseliei, un loc unde viața părea să curgă lin ca apa unui râu de munte, trăia Don Carmelo, un rățoi cu o părere extraordinar de bună despre sine. Dacă îl întrebai pe el, nu era doar un simplu rățoi. Oh, nu, el era capul unei puternice familii mafiote, un lider respectat, temut și admirat de toți. În realitate, imperiul său se limita la curtea fermei, iar singurele lui acțiuni de mare anvergură erau să smulgă, cu o dexteritate de invidiat, boabe de porumb din ciocul gâștelor naive. Și a se plimba cu pieptul umflat, ca și cum ar fi deținut fiecare pai din ogradă. Dar Don Carmelo avea un vis mare, mult mai mare decât micul iaz al fermei. Inima lui Don Carmelo tângea după ceva mai mult. El visa la libertate, la orizonturi nesfârșite, la legendarul lac de peste Dil. Visa și la libertatea absolută, la un paradis acvatic despre care auzea povești fascinante de la păsările care făceau adesea popas lângă ferma lor. Și alte povești despre acest paradis de la păsările migratoare care poposeau ocazional și vorbeau despre ape cristaline și întinderi nesfârșite. În mintea lui, lacul era locul unde un don, ca el, își putea atinge adevăratul potențial. Aici sunt doar rațe obișnuite, simpli soldați fără ambiție, strigă el adesea, plimbându-se țanțoși printre celelalte păsări, care îl priveau mai mult cu amuzament decât cu teamă. Eu sunt destinat la mai mult, la lucruri mărețe. Eu sunt destinat gloriei. Soarta mea e să conduc ape mai mari, nu băltoaca asta! Și cu această convingere adânc înrădăcinată în sufletul său de rățoi, Don Carmelo a început să-și contureze marele plan de evadare. Nu era doar un plan, era o operă de artă, o strategie demnă de cel mai mare cap mafiot. Sau cel puțin așa credea el. Prima sa tentativă, planul numărul 1, a fost una clasică, tunelul. Inspirat de poveștile despre mari evadări, Don Carmelo a ales cel mai vulnerabil punct al fortăreței, gardul de sârmă. A ales un loc strategic, ferit de privirile indiscrete ale fermierului. A început să sape cu o determinare feroce, folosindu-și ciocul ca pe un târnăcop. Pământul zbura în toate părțile. După ore de muncă asiduă, a reușit să facă o gaură pe sub gard. O gaură! Era suficient de mare cât să-și strecoare capul prin ea. Mândru, și-a vărât capul prin ea ca să admire libertatea ce l-aștepta. Însă, în entuziasmul său, corpul lui plinuț a alunecat înainte și s-a blocat. Triumfător, a împins mai tare, vizualizând deja libertatea, dar, în pasiunea momentului, a calculat greșit. Restul corpului său, un pic mai robust, a alunecat înainte și s-a înțepenit. Rămăsese blocat, cu capul în libertate și corpul în captivitate. Soarta a făcut ca un grup de găini să-l găsească în această postură jenantă. Alarmate de zgomotele ciudate, au organizat rapid o echipă de salvare și, într-un cor de cotcodăceli confuze, l-au tras afară, apucându-l de penele cozii. A trebuit să fie salvat de un grup de găini, l-au tras de coadă înapoi, în siguranța. Don Carmelo a fost eliberat, dar demnitatea lui era serios șifonată. Dar era foarte hotărât, nu mai era cale de întoarcere, hotărâre fusese luată. Cum noaptea este liniște, poți face un nou plan, a zis el în sinea sa. Eșecul nu l-a descurajat. În dimineața următoare s-a trezit și a zis: un adevărat don nu renunță niciodată. Astfel, a trecut la planul numărul 2, zborul. Acest plan trebuia să fie fără cusur, nu mai avea voie să greșească. Don Carmelo era perfect conștient că rațele domestice nu sunt mari zburătoare, aripile lor sunt mai mult de decor. Dar eu nu sunt o rață domestică oarecare, și-a spus el. Dar el era diferit. Era Don Carmelo. Acum nu trebuia decât să găsească momentul și uneltele necesare pentru a-și lua zborul. A găsit un balon rătăcit de la o zi de naștere și a legat sfoara de picior și a plecat să urce pe cel mai înalt loc al fermei. După ce a dat un ocol cu privire, a găsit cotețul găinilor. Acolo era locul cel mai bun. Apoi Băse s-a cățărat cu greu pe acoperișul cotețului, cel mai înalt punct din curte. A privit în zare și a luat avânt și a sărit. Momentul a fost măreț, plin de dramatism. Săritura a fost, trebuie să recunoaștem, măreață. Zborul a fost mai puțin impresionant. Balonul a plutit timid la câțiva metri deasupra curții, purtându-l într-o traiectorie lentă și dezamăgitoare. Apoi, cu un poc subtil, s-a spart. Don Carmelo a căzut plaf, direct în staulul oi, aterizând într-un morman moale de fân. Oaia, netulburată, și-a ridicat privirea, l-a măsurat cu ochi blânzi și miloși, apoi a continuat să mestece liniștită iarba de lângă el, ca și cum ar fi fost ceva obișnuit să-i pice rațe din cer. 2 încercări, 2 eșecuri spectaculoase, orice altă pasăre ar fi renunțat, dar nu și Don Carmelo.
În mintea lui Don Carmelo lucra deja la următoarea strategie, cea mai ingenioasă de până acum. Planul numărul 3, deghizarea. Acesta era, în opinia lui, planul suprem, o capodoperă a ingeniozității. Acesta trebuia să fie planul perfect. Ideea era simplă, dar genială, să se transforme într-un morman de fân. S-a tăvălit prin fân uscat până când a fost complet acoperit, transformându-se, în viziunea sa, într-un balot de fân mobil, absolut insesizabil. Arăta ca o căpiță de fân cu două picioare portocalii de desubt, astfel camuflat, s-a îndreptat cu pași înceți și șovăielnici spre poarta principală a fermei. Cu pași mici și calculați, fâșâind un plec conspirativ, s-a îndreptat spre poarta principală a fermei. Era convins că nimeni nu va observa o movilă de fân care se deplasează singură. Fermierul, care tocmai ieșise să verifice animalele, a rămas încremenit. În fața lui vedea un morman de fân care se mișca singur prin curte și, mai ciudat, scotea sunete guturale asemănătoare cu cele ale unei rațe. Scena era atât de absurdă, atât de neașteptată, încât fermierul a izbucnit într-un hohot de râs. A râs atât de tare, încât a trebuit să se sprijine de gard ca să nu cadă. Râsul său a umplut întreaga fermă, atrăgând privirile curioase ale tuturor animalelor. Planul deghizării eșuase în cel mai umilitor mod posibil. După ce și-a revenit din criza de râs, fermierul l-a privit pe micul morman de fân cu o nouă formă de respect. După atâtea tentative eșuate, dar pline de o creativitate remarcabilă, ceva s-a schimbat în inima fermierului. Văzând cât de mult își dorea rățoiul să plece, atunci i-a venit o idee genială. A fost impresionat, nu de inteligența planurilor, ci de tenacitatea incredibilă a micului rațoi. Așa că, într-o după-amiază însorită, s-a apropiat de poarta care ducea spre dealuri și cu un zâmbet larg a deschis-o. "Hai, Don Carmelo," a spus el, "să vedem ce poate face marele nostru mafiot acolo în lumea largă." Pentru o clipă, rațoiul a fost surprins. Nu îi venea să creadă. După atâtea încercări nereușite, acum totul devenise așa simplu. Acesta era momentul său. Nu trebuia decât să plece și ar fi liber, visul s-a împlinit. A pășit mândru, cu capul sus, trecând pragul spre pământul liber. A urcat dealul și, în cele din urmă, a ajuns la destinație. Lacul era exact cum și-l imaginase. Apa era limpede și albastră, iar întinderea sa părea nesfârșită. A intrat în apă și a plutit câteva minute în tăcere, savurând victoria. Era liber. Simțea că toată lumea este a lui și cum ar putea să facă orice își dorește. Dar apoi, o senzație ciudată a început să-l cuprindă. Aici, pe lacul cel mare, nu era nimeni. Nu erau gâște de la care să fure porumb. Nu erau găini care să-l salveze din situații penibile. Nu era nimeni să-l asculte șoptind despre planurile lui mărețe. Era singur. O singurătate rece, mult mai mare decât lacul însuși. Cu un oftat adânc, care a mișcat o frunză pe luciul apei, Don Carmelo și-a întors ciocul spre casă. A coborât dealul și a pășit înapoi pe poarta fermei, ignorând privirile mirate ale gâștelor și chicotelile celorlalte animale. S-a dus direct la iazul său mic și familiar și s-a așezat la locul lui obișnuit. În acel moment a înțeles. Libertatea era frumoasă, desigur, dar nu se compară deloc cu bucuria de a fi șeful unei ferme pline de prieteni de care să te plângi, pe care să-i impresionezi și, cel mai important, care să fie alături de tine. Acasă era până la urmă cel mai bun loc din lume. Sper că v-a plăcut aventura lui Don Carmelo. Dacă vreți să mai vedeți și alte povești amuzante de la Ferma Veseliei, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul nostru.